Andy! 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 Ce faci, mă? Ce faci? Ia! Uite și pe Eric. Eric! Uite că cască! Ia! Te filmează, aranjează-te. Ciao! Cu țigara. Cu țigara. Cu țigara. Cât te duci? Ala nu știu. Fotbalistul. Și acum... Uite, uite. Hai, partea aia. Să duc acasă? Șobolanii de jos se sperie. În boxă, nu? Ei, Așa, mai luminos. Dar tu n-ai lumină, nu? N-are. Nu, că nu e. Uite și pe Eric. Suntem la Eric. Opa! Hihi. Are din ăla ca la tine, la... Ce? Hai să vezi. Ceva de genul. Da. Vezi? Aha. Cu fața. Vezi, de-aia zic că sunt din alea care... Tesoro, mai o dată. Deci asta mic. Doarme. Lasă-mă că... Nu pot. Poți să ții și de aici, camera și deci tu nu lucrează. Ce faci, mă? Hai, de aproape, de aproape, de aproape. Pune mâna, pune mâna! Nu-i paparazzi, nu-i plac. Nu vezi că nu-i place nici lui. Gata.